Mulțumim Domnului Iisus pentru că suntem aici în casa Lui de rugăciune. Și cred că am ales cu toți să fim aici pentru că credem că Domnul Iisus este prezent și ne poate vorbi la fiecare dintre noi. Amin. Haideți să deschidem Biblia în Efeseni, capitolul 5, cu versetul 14. Pagina în Biblie 1149. Efeseni, capitolul 5, cu versetul 14. Dacă am găsit, hai să citim cu toți împreună. De aceea zice, deșteaptă-te tu, care dormi, scoală-te din morți și Hristos te va lumina. Amin. Amin. Vă rog să vă ocupați locurile. Spuneam la fratele Petre că mesajul meu este despre trezire, despre somn și fix de asta mi-era frică să nu ziceam că poate doarme cineva fix acum. Și este un cuvânt pe care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă la locul de muncă. Vreau să vorbesc despre altceva, dar am zis că pot să mă las condus de ceea ce vrea Dumnezeu să ne transmită. Și rugați-vă pentru noi, dacă vrem ca Dumnezeu să ne vorbească. Eu nu pot fără rugăciune, fără sprijin. De aceea este nevoie să ne sprijinim unul pe celălalt și Domnul să ne vorbească la fiecare. Mesajul pe care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă l-am intitulat Trezește-te. Amin, Doamne. Trezește-te, pentru că cred că este nevoie să ne trezim, mai ales în vremea noastră pe care o trăim. Este nevoie de o trezire, nu doar fizic, pentru că niciun om nu poate trăi dacă doarme. Dar din punct de vedere spiritual, vreau să vă spun că sunt oameni care dorm și care nu au reacție la Cuvântul lui Dumnezeu. Noi putem să fim aici în casa lui Dumnezeu și să nu ne miște Cuvântul lui Dumnezeu. S-ar putea să nu ne miște o cântare, s-ar putea să nu ne miște o poezie sau tot ceea ce se face în casa lui Dumnezeu. Adică să fim oameni fără reacție la Cuvântul lui Dumnezeu. Și Biblia ne învață că noi trebuie să fim oameni ascultători, trebuie să fim oameni cu urechile deschise atunci când se vestește Cuvântul. Domnul Iisus spunea în Matei 11:17, spunea că v-am cântat din fluier și n-ați jucat. V-am cântat de jale și nu v-ați stânguit. Adică, cu alte cuvinte, am făcut totul pentru voi ca să vă treziți, să puteți să aveți o trezire spirituală în viața voastră și totuși Domnul Iisus se referea la oameni din vremea aceea, nu ați făcut nimica, nu v-am mișcat cu nimic minunile pe care le făceam sau tot ceea ce făcea Domnul Iisus pe pământ, eliberările pe care le făcea. Pentru că oamenii continuau să doarmă din punct de vedere spiritual și la fel este și în vremea noastră. Chiar dacă se predică, chiar dacă se cântă, chiar dacă venim la biserică, sunt oameni care continuă să doarmă. Zic Dumnezeu să ne trezească pe toți în această seară și să fim într-adevăr cu fața spre Dumnezeu. Vreau să vă spun că pe mulți nu i-a trezit boala din viața lor, necazul din viața lor și continuă să doarmă. Normal ar fi că atunci când trecem printr-o încercare grea în viață, ar fi bine să ne trezim singuri. Apostolul Pavel spunea, trezește tu care dormi. Spunea, noi înșine să ne trezim. Să nu ne trezească cineva de lângă noi sau Dumnezeu, pentru că Biblia spune că grozav lucru este să cazi în mâna Dumnezeului cel viu. Pentru că Dumnezeu când trezește nu are metodele noastre, El trezește diferit și de aceea este bine să ne trezim noi singuri și să vedem calea noastră și să vedem încotro ne îndreptăm. Dacă îți lipsește rugăciunea, dacă îți lipsește Biblia, dacă îți lipsește credința, dragostea, pacea, bucuria, speranța, sfințenia, înseamnă că dormi și că ai nevoie de o trezire, ai nevoie să te trezești. Pentru că dacă ne lipsește lucrurile acestea, noi nu suntem pe o cale bună și trebuie să ne cercetăm, să vedem dacă suntem trezi sau dacă dormim pe calea lui Dumnezeu. Și vreau să vă citesc o poezie, nu este lungă, scrisă de niște tineri. Ei spuneau în felul următor. Spuneau că înainte li se spuneau nazarinieni, apoi creștinii, apoi creștini. Azi nu mai știu cum se cheamă, pentru că sunt așa mulți. Înainte te uitai la ei și spuneai, uite cum se iubesc. Azi vezi doar cum se despart. Care dintre ei au adevărul? De multe ori ne ascundem în spatele unei măști și dacă nu le reflectăm pe Iisus, am pierdut scopul nostru. Și
încă mai sunt exemple bune și oameni cu o inimă smerită. Nu există viață, nu există biserică dacă nu există iertare din inimă. Înainte creștinii aveau totul în comun, se rugau, posteau, devotați pentru Dumnezeu. Azi se întreg cine are cea mai bună mașină sau cea mai bună sau cea mai frumoasă casă. Înainte creștinii mureau în arenele romane, erau împrăștiați de animale sălbatice și astăzi noi abia că ne rugăm și avem mai multe pretenții sau mofturi. Azi sunt creștini care cred în proroci, alții nu. Alții predică iubirea, iar alții credința. Alții vorbesc în limbi, alții se prefac că sunt sfinți. Dar ceea ce trebuie să înțelegem este că lumea moare dacă nu vede lumina. Ar fi frumos să vină Iisus și să spună, nu plângeți, pentru că biserica nu a murit și doarme. Ce-am pățit biserică? De ce nu mai reacționăm la pocăință și cuvânt? De ce ne emoționăm și plângem, dar nu ne schimbăm? Să ne trezim, biserică, să ne trezim. Asta spuneau niște tineri. Când am văzut videoclipul ăsta, mi s-a părut interesant, pentru că am văzut că și tinerii în ziua de astăzi se dau seama încotro se îndreaptă biserica în vremurile noastre. Vremuri bune, e adevărat că nu ducem, pentru că trăim vremuri de adormire, în care oamenii parcă nu mai trezesc nimica. Cum spuneam, nici problemele din viață și biserica se îndreaptă, cum spuneam, spre o adormire spirituală și, cum spuneam, noi trebuie să fim oameni treji, să ne trezim și Domnul să ne dea putere la toți. Vreau să vă spun că atunci când dormi pe calea aceasta a lui Dumnezeu, diavolul te poate fura. Îți poate fura pacea, îți poate fura liniștea, îți poate fura credința, îți poate fura Scriptura. Domnul Iisus spunea în Ioan 10:10, hoțul nu vine decât să fure, să înjunghe și să părpădească. Ăsta este scopul diavolului. Și m-am gândit că hoțul, el nu vine dimineața, dacă vrea să fure dintr-o casă. Sau nu vine după masa. El întotdeauna vine noaptea, pentru că știe că omul din casă doarme. Și îi fură lucrurile de valoare pe care le are în casă. Nu îi fură frigiderul sau dulapul, îi fură cele mai importante lucruri, poate banii pe care are. Și diavolul este la fel. Diavolul când ne vede că noi dormim pe calea aceasta, el vine și încearcă să ne fure cele mai importante lucruri din viața noastră. Cum spuneam, iubirea și pacea încearcă să ne o fure, credința, Scriptura. Asta încearcă diavolul să facă atunci când noi dormim. Și vreau să vă spun că, în primul rând, un prim punct pe care vreau să-l dezvolt împreună cu voi este că un om când doarme intră în propria lui lume. Începe să aibă vise realiste, începe să gândească ceea ce nu este real atunci când doarme pe calea lui Dumnezeu. Și vreau să vă spun că somnul seamănă cu moartea, pentru că cine doarme este mort pe jumătate. Când dormi, nu știi ceea ce se petrece în jurul tău, nu poți mânca sau bea. Când dormi, chiar dacă e soare afară, pentru tine tot întuneric este. Când dormi, nu știi cât este ceasul. De aceea nu ne punem ceasul să sune, pentru că nu știm cât este ceasul atunci când vrem să ne trezim. Și am văzut la știri acum ceva timp un copil care spune că, de fapt așa l-a prezentat la știri, care dormea 24 de ore pentru că avea o boală și mama sa plângea acolo la știri pentru că nu găsea un medicament pentru copilul ei care dormea atât de mult. Și copilul acesta spunea că viața mea nu are sens. Nu are niciun sens pentru mine, pentru că am boala aceasta și doar dorm. Nu pot să mă bucur de copilărie cum se bucură ceilalți copii. Ce vreau să vă spun cu asta este că viața spirituală la fel nu are sens dacă noi o dormim. Nu are niciun sens dacă dormim viața spirituală. Cum spunea copilul acela, nu se putea bucura de viață, tot la fel este pe calea lui Dumnezeu. Noi dacă dormim din punct de vedere spiritual, nu are sens viața de credință. Pentru că Dumnezeu nu lucrează atunci când noi dormim. Vreau să vă spun că dacă ne-am pocăit, Dumnezeu să ne ajute să ne pocăim cu adevărat. Dumnezeu să ne ajute să iubim pe Dumnezeu cu adevărat. Amin. Și să rămânem pe calea aceasta cu adevărat. Pentru că asta înseamnă să nu dormi pe calea lui Dumnezeu, să fii treaz, să iubești pe Dumnezeu și să te ancorezi în cuvântul lui și în poruncile lui.
Vreau să vă spun că mai este o categorie de oameni, cei care sunt cu un picior în lume și cu unul în biserică. Și vreau să vă spun că dacă noi ducem o viață duplicitară, spre exemplu, și ne place și cu lumea și cu biserica, eu așa m-am gândit când am citit versetul din Apocalipsa, că mai bine ar fi să mă duc în lume, zic de mine. Eu dacă trăiesc o viață duplicitară în casa lui Dumnezeu sau în viața de credință, mai bine ar fi să mă duc în lume, pentru că nu are sens, cum spuneam, să trăiești o viață de credință duplicitară. Adică să-ți placă și lumea, și lucrurile lui Dumnezeu, să trăiești și pentru lume, și pentru Dumnezeu. Nu te poți bucura cu adevărat de tot ceea ce ți-a pregătit Dumnezeu pe calea aceasta. Uitați ceea ce spunea Ioan în Apocalipsa 22:11. El spunea că cine este nedrept, să fie nedrept și mai departe. Cine este întinat, să se întineze și mai departe. Cine este fără prihană, să trăiască și mai departe fără prihană. Și cine este sfânt, să se sfințească și mai departe. Vedeți? Biblia ne face să fim liberi în alegere. Ne putem alege dacă vrem să slujim pentru noi, să rămânem pe calea aceasta, sau dacă vrem să ne ducem în lume și să nu mai trăim pentru Dumnezeu. Dumnezeu nu ne obligă să iubim, nu ne obligă să stăm în biserică, El vrea să slujim din bună voință, din plăcere. Și să iubim din plăcere. Dar nimeni nu i-ar plăcea să fie iubit din constrângere, pentru că cineva te forțează să iubești o persoană. Dar toți ne-ar place să iubim o persoană din voință liberă, pentru că așa simțim și așa vrem. Și zic, Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta pe toți. Oamenii care dorm spiritual, vreau să vă spun că trăiesc în gânduri, cum spuneam, irealiste. Ei spun, ne vom pocăi mâine, mâine va fi ceasul nostru potrivit. Mâine vom iubi, mâine vom ierta. Mâine vom căuta fața lui Dumnezeu. Mâine ne vom trezi. Asta spun oamenii care trăiesc în gândurile lor și care dorm din punct de vedere spiritual. Apostolul Pavel spunea în Evrei 3:15, câte vreme se zice astăzi, dacă auziți glasul lui, nu vă împietriți inimile ca în ziua răzvrătirii. Astăzi este momentul potrivit să ne pocăim. Astăzi este momentul potrivit să căutăm fața lui Dumnezeu și să nu ne împietrim inimile, așa cum spune, pentru că sunt oameni care au bolovan pe inimă, care au pietre pe inimă și le este greu să se pocăiască, să se trezească la adevărata lumină. Și vreau să spun că într-o biserică există două categorii de oameni. Unii care trec prin greutăți și probleme și recunosc asta, ei spune, da, avem probleme în viața noastră și recunoaștem asta, avem nevoie de rugăciune, avem nevoie să vedem fața lui Dumnezeu, avem nevoie să ne trezim. Și alții care se ascund. Cum spuneam mai înainte, ne dăm o mască și ne ascundem problemele noastre. Unii au probleme în viața de familie, cu copiii, cu soția, cu soțul. Și recunosc asta, spun la fel, avem nevoie de rugăciune, avem nevoie să vă rugați pentru familia mea, pentru copiii mei. Și alții se ascund, alții nu recunosc asta. Și de aceea spuneam că contează foarte mult sinceritatea, contează foarte mult să fim oameni cu adevărat sinceri, pentru că Dumnezeu îi place sinceritatea, să nu ne ascundem atunci când venim în fața lui Dumnezeu. Pentru că El ne cunoaște pe toți, El știe cum este viața noastră, a fiecăruia dintre noi. Biserica în ziua de azi a uitat să fie sincer și cu Dumnezeu și cu oamenii din jurul ei. Pentru că astăzi nu mai vezi oameni sinceri, oameni transparenți, oameni să spună ceea ce simt și să îi transmită lui Dumnezeu pocăință și sinceritate. Apostolul Pavel spunea în 1 Tesaloniceni 5:6, de aceea să nu dormim ca ceilalți, ci să veghem și să fim treji. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Să nu dormim, să fim treji. Dacă ceilalți dorm, tu nu dormi. Pentru că Dumnezeu vrea să fii treaz, să veghezi pe calea Lui. Dacă ceilalți cad de la credință, noi să nu cădem de la credință. Dacă ceilalți cad în ispită, în probleme, sau nu mai vin la biserică, sau cad în păcate, noi să nu fim așa, noi să nu dormim, spune Apostolul Pavel. Să nu dormim ca ceilalți. Dacă vedem oameni din jurul nostru că dorm, noi să-i trezim și să rămânem treji și noi pe calea aceasta. Și Dumnezeu să ne ajute. Amin.
Mulți oameni spun, nu mai vin la biserică pentru că am căzut. Foarte mulți oameni fac lucrul acesta. Se îndepărtează de Dumnezeu pentru că au căzut într-un anumit moment în viața lor și nu se mai întorc la biserică. Dar vreau să vă spun că fix în momentele acelea de greutate prin care treci, fix de aia trebuie să te întorci la Dumnezeu, să vii la biserică. Pentru că, cum spunea Alex, nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Biserica, eu cred că biserica, eu așa văd, biserica este ca și un spital pentru oameni loviți, pentru oameni răniți, pentru oameni care dorm din punct de vedere spiritual. Asta este biserica, un spital care pansează, care ridică, care îmbărbătează oamenii. Cred că așa trebuie să fie biserica, cel puțin așa mă gândesc eu. De aceea vreau să spun să nu aștepți să fii într-o cameră de spital ca să te trezești din somn. Nu aștepta să ai un infarct sau un cancer sau un accident ca să te trezești din somn. Și trebuie să recunoști că dormi. E simplu. Doamne, recunosc că dorm pe calea Ta. Recunosc că nu sunt bine. Recunosc că nu veghez pe calea Ta. Asta trebuie să facem fiecare dintre noi dacă dormim. Să recunoaștem că dormim. Și să recunoaștem că nu suntem bine. Al doilea lucru pe care vreau să spun este că după ce te trezești din somn, Hristos te va lumina. Asta spunea Apostolul Pavel. Dacă te trezești din somn, Hristos te va lumina. Domnul Iisus spunea în Ioan 8:12, Iisus le-a vorbit din nou și a zis, eu sunt lumina lumii. Domnul Iisus este lumina lumii. Și dacă te trezești din somn, Hristos te va lumina. Și lumina aceasta va pătrunde în casa ta, va pătrunde în viața ta, va pătrunde în problemele tale, acolo unde tu nu vezi rezolvare, lumina lui Hristos va pătrunde. M-am gândit ce ar fi o lume fără soare. Gândiți-vă la o lume fără soare. Ar fi beznă, ar fi rece afară. Animalele ar muri, oamenii ar muri. Toată lumea, n-am trăit fără soare. Și tot la fel, dacă noi nu trăim fără, dacă noi suntem lipsiți de Iisus, se întâmplă în viața noastră ca și lipsa soarelui. Murim. Pentru că, la fel cum lipsește soarele, dacă soarele a lipsit din lume, n-am avea, cum spuneam, căldură și tot ceea ce ne trebuie. La fel este Iisus. Dacă El lipsește din viața noastră, noi suntem reci, suntem morți. N-avem înaintare pe calea lui Dumnezeu. De aceea spunea Apostolul Pavel, trezește-te tu care dormi și Hristos te va lumina. Pentru că lumina Lui când pătrunde, te trezește din somn și îți dă un scop în viață. Nu te lasă somnoros. Am văzut oameni când se trezesc, poate sunt somnoroși și se pun înapoi în pas să doarmă. Dar un om când Hristos îl trezește din punct de vedere spiritual, ăla rămâne treaz, pentru că Hristos a pătruns cu lumina Lui acolo. Lumina implică trei lucruri importante. Implică a umbla în adevăr, a crește în Hristos în fiecare zi și a trăi în sfințenie. Asta implică lumina, atunci când te luminează Hristos. Apostolul Pavel spunea în 1 Corinteni 6:9, nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu? Nu vă înșelați în privința aceasta. Nici curvarii, nici închinătorii la idoli, nici prea curvarii, nici malahii, nici sodomiții, nici hoții, nici lacomii, nici bețivii, nici defăimătorii, nici răpăreții nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Asta spunea Apostolul Pavel. Niciun om creștin, pentru că Apostolul Pavel vorbea unei biserici aici, niciun om care trăiește în astfel de lucruri nu poate moșteni împărăția lui Dumnezeu. Și sunt multe lucruri aici. Domnul să ne ajute noi să nu practicăm lucrurile acestea. Să ne ajute să trăim în sfințenie, pentru că asta implică lumina. Să trăiești în adevăr, să crești în Hristos în fiecare zi și să trăiești în sfințenie. Vreau să vă spun că eu personal am ajuns la concluzia că dacă vrei să ajungi în împărăția lui Dumnezeu, nu trebuie să fii sfânt. Trebuie să fii foarte sfânt ca să ajungi în împărăția lui Dumnezeu. Nu trebuie să fii un om pocăit. Trebuie să fii foarte pocăit ca să ajungi în împărăția lui Dumnezeu. Nu este de ajuns să fii sfânt, adică să te crezi sfânt. Trebuie mai mult de atâta. Trebuie să ne trezim la lumină, trebuie să ne trezim la Hristos. Și mă apropii să închei, vreau să închei cu asta, cu un vis pe care l-am avut acum ceva timp. Nu l-am spus la nimeni, doar în biserică, acasă. Și am visat că eram aici în biserică și
am visat că era răpirea. Dintr-o dată s-a făcut că era răpirea în vis. Și știți câți dintre noi am fost răpiți la cer? Niciunul dintre noi. Așa am văzut în vis că niciunul dintre noi n-am fost răpiți la cer. Și când am văzut asta, eu așa am visat. Am visat că m-am pus pe burtă aici jos și plângeam. Și am văzut mulți tineri care plângeau și oameni, noi toți care eram aici. Plângeam la Dumnezeu să ne mai dea o șansă de pocăință, să ne mai pocăim încă o dată. Și ne rugam, Doamne, mai dai o șansă, dacă Tu ne mai dai o șansă, ne pocăim cu adevărat. Și chiar vedeam mulți tineri, parcă eram undeva pe acolo așa, mulți tineri, și ne rugam cu foc, cu multă putere ca Dumnezeu să ne mai dea încă o șansă de pocăință. Ce vreau să vă spun este că Domnul Iisus spunea în Matei 22:14, căci mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Asta spunea Domnul Iisus. Chiar dacă sună dureros, eu nu știu câți dintre aici vor fi mântuiți. Deși noi ar trebui să avem garanția mântuirii. Dar nu știu câți dintre noi vor fi mântuiți. Spunea Domnul Iisus că unul va fi lăsat, altul va fi luat. Poate soția ta va fi lăsată, soțul tău va fi luat, sau invers. Sau tatăl tău, sau mama ta, sau un copil. De aceea este bine să fim treji și să vedem, să venim la lumina aceasta pe care o dă Hristos. Pentru că dacă dormim din punct de vedere spiritual, într-adevăr suntem oameni pierduți. Deși venim la biserică, deși cântăm, deși predicăm, deși putem să facem multe slujbe, dacă nu ne trezim din somnul în care suntem din punct de vedere spiritual, noi nu vom fi oameni mântuiți. Pentru că asta spune Domnul Iisus în Matei 22:14. Căci mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Nu? Mulți, Dumnezeu, când va veni ziua aceea, a sfârșitului, Domnul Iisus selectează din oameni, pentru că noi toți am fost chemați la mântuire de aici cu toții, dar Domnul Iisus va spune, tu da, tu nu. Tu da, tu nu. Pentru că El știe viața fiecăruia. El știe inima fiecăruia. El știe cum trăim acasă. El știe modul nostru de a gândi. El știe dacă trăim cu adevărat pocăința. Asta spunea Domnul Iisus. De aceea vreau să spun, trezește-te. Amin, Domnule. Trezește-te și vină la Hristos. Trezește-te pentru că Hristos te poate lumina din somnul în care ești. Vreau să întreb, cine are nevoie de o trezire în viața lui? Amin, toți avem Mâna nevoie. sus.